Ei, dragă mnivara la coasă, cu mândra care e frumoasă. Sau pe dragă mnivara la oi, cu mândra pe sub tufoi. Se taie când că-i iarbă verde, mă, bună, dar e mai stă mult, tătă se topește. Ia așa ni se cosă amu pe vremea asta. Fiecare la casa lui așa singur, până se înceapă clăcile de coasă. Și apoi nu mă auzeai în toată liniștea asta. Auzeai cât un ascuțit de coasă, cât un bătut de coasă, așa de zoan. De dimineața bună, de când cântau cocoșii și lătrau câinii așa dimineața. Și apoi numai așa pătrâpșoară bună. Ce auzeai, auzeai cum se dau oamenii la coasă. Și apoi când zicea bunica, no, da și s-o da și Agustin la coasă, hierarhi de cosât iar buca asta, că Doamne mândre și tătă să topiaște. Și așa e, șamu, ai iarbă mândră poate fi după toate ploile astea de primăvara asta și de vara asta ce-o fă până mu. Și apoi până să înceapă clăcile. Numai așa auzeai coasa în iarbă și colo pe ciocan, și pe stăpărău, și aici câte vale, mărgând câte Anica Moșii, Bade Agustin, Dumnezeu să ierte. Și prin tăcerea asta câteodată numai ce auzeai, auzeai așa, strigau oamenii de la unul la altul, povesteau așa, peste vale, peste deal. Că și este o poveste, ci zice că Bade Agustin, de aici din Săcătură, Dumnezeu să-l ierte și Bădiuca Ion, Dumnezeu să-l ierte, să-i hodinească pe amândoi. Bade Agustin era la coasă, în coasta zăvoiului, aici mai jos, cum cobor pe râul Săcăturii și după dealul este acolo, era el la coasă, are un loc acolo. Și Badea Ionuc era la coasă pe stăpărău, mai încolo, mi-e zis așa, mai pe drumul celălalt ce dă către dealul Corbului. Și api Lelea Ruzale, nevasta lui Badea Agustin, s-a dus la el cu, o pornit-o pe aici, pe drumul ăsta în jos, s-a dus la el cu mâncare, cu coșarga, cu mâncare. Și api păstă ierugă, da, și-o văzut-o Bădiuca Ion. Și api Bădiuca Ion era... Așa era un om de pontos, a zis, o strigat, a zis, a pini hai Ruzale pe aici cu coșarga. Și a pe Bade Agustin l-a auzit. Și a pe s-a întors și el către Lelea Ruzale și a zis, a pe de gândești Ruzale, du-te, numai nu lăsa coșarga. Oameni harnici, Doamne, ce oameni harnici erau și cum cosau de bine. Ei, nu, no. Hai, cum nu-i de bine.